zice poetul, un clean capital. Cel puțin 1,5 kg, cel puțin 1,5 kg, dacă nu chiar 2 kg. Asta e clean de povesti nepoților. Îl pozăm și le liberăm imediat. Agățat de, să spunem, de buză. Chiar dacă se scapă, nu e nicio problemă. Este un clean absolut rar. Nu știu cât de bine se vede. Aduc aici crengile astea, poate o fac de mămăligă. Dar nu e nicio problemă, nu ne deranjează dacă îl scăpăm. Cam așa arată un clean. Acolo e lângă mal, aici e problema. Hai mă, dă-te și tu pe o parte, săracul e și plin de icre. E și plin de icre. Asta e cu adevărat un clean greu de dat în el. Asta e un clean greu de dat în el.